asociației, Ghenadie Brega, spune că schimbarea puterii este în beneficiul tinerii democrații din Moldova. Anterior, spune el, pentru organizarea mitingurilor, ajungeai la sectorul de poliție unde puteai fi maltratat. Tinerii au verificat în weekend dacă într-adevăr situația s-a schimbat și au organizat 2 acțiuni publice pentru apărarea dreptului la libertatea cuvântului. Spre final am constatat că de fapt e permis nu doar să te exprimi în public fără a fi penalizat, dar e permis să faci meeting, să defilezi de-a lungul municipiului Chișinău, de-a lungul străzii, de-a lungul bulevardului Ștefan cel Mare, fără a fi penalizat, fără a fi obstrucționat și fără a fi create obstacole. În sensul că autoritățile au făcut minimul necesar, ne lasă în pace. Timp de 2 ani, asociația nu a activat. Ghenadie Brega declară că liderii și membrii acesteia au fost reținuți de câteva ori și chiar s-a încercat sistarea activității asociației. Au fost intentate 18 dosare penale și administrative membrilor Hyde Park. Aceștia au ajuns până la CEDO și au câștigat 4 dosare. Acum guvernul trebuie să le achite 37.000 de euro, lucru care nu-i bucură. Era mult mai bine, spune Ghenadie Brega, dacă ar fi fost pedepsiți cei din vina cărora este afectat bugetul de stat. Sunt foarte mulți oameni cu funcții mari în Ministerul de Interne care încă n-au fost schimbați. Dosarele astea sunt pline cu nume de ale lor. Vor fi trași la răspundere, vor fi dați din funcții jos sau măcar schimbați din funcții ca să nu mai dețină funcții cheie sau în continuare ei vor da ordine. Moldova a primit nota 2 la capitolul acces la informații.